un tot unitar. Și nu e perfect. El are dreptate. Dacă nu ocrotim diversitatea, avem o problemă. În folosul acestei uniformizări totale. Avem o problemă. Eu l-am înțeles. Bine, mergi pe linia ta și doresc să ai succes. Că văd că vezi departe. Nu știu dacă o să doar acolo asta vreau. Nu înseamnă că o să se îndeplinească, că am zis eu că succes. Ba da, eu și eu văd că o susține cu forță, deci înseamnă că e pregătit. Fiecare are un interes. Da, iubita mea, și iubirea e o formă supremă a interesului. În sensul ăsta trebuie să înțelegem. Da, interesul este universal. Deci nu există să faci pe lume ceva fără interes. Corect, asta e accepțiunea lui. Da? Gândiți-vă, să vedeți că am dreptate. Sigur. Nu zic că lumea asta e interesul, sensul de necesitate. Tu ai reprezentat examenul? Acum. Îl prezinți. L-am prezentat. Da, am amic. Deci toată lumea a fost.